Salut, bine v-am regăsit la primul meu episod de astăzi. O să jucăm un joc pe Roblox care mă joc eu de obicei. O să sper să vă placă. Stai să iau chestiile astea de aici. Deci în jocul ăsta trebuie să iei fermieri și acești fermieri vor săpa. Vor săpa și îți vei lua tractoare și de exemplu de asta. Acum te duci la sel, bine. Și îți dai sel la toate astea și acum am vedeți. Aici pot să-mi iau cei pe stoc. Și dacă pot să-mi dau un rebirth. Pot să-mi dau rebirth? Rebirth. Da, pot să-mi dau rebirth. Am 30 de dolari iară. Dar acum am spațiu mai mult. Și dacă mă duc la bai, am ăsta și Big ăsta, Hunter și Call Grandpa. Ăsta cred că-l iau. Așa, trebuie să faceți de la început ce ați făcut. Luați un fermier de ăsta. Mergeți la plot. Îl puneți aici. Și Tin Hat Timmy începe să vă facă chestii. Ce are doar 5, sunt mai mulți. Poți să ai mai mult. Și acum mai aștepți, mai iei. Luăm. Și luăm ăsta. Te duci aici, la fel. Și dai place. Și ăsta îți face grădina mai bună. Aoleu, să dau acolo. Dai sel. Ai 40 ceva, dai la plot. Dai așa. Da, se aude foarte prost pe video, dar aia este. Mai farmezi. Pot să joc de el jocul ăsta. Este foarte fain. Și da, am avut și de ăștia și pentru, hai să vă arăt, pentru un tractor poate, am bani, am. Mi-am luat un tin ăsta, după mai vedem cine luăm. Ăsta poate fi primul episod, sper să vă placă primul episod. Și ăsta doar aici are voie, deci... voi lua asta. Și voi lua așa asta. Și pot să dau astea. Deci fac chestia și se împărțe la 2 prețul lor. Bun. Scuzați că n-am vorbit, dar poate e la dansul meu. La dansul meu. La dansul nebunul. E nebun. De bun. Au tros ce-au zis? No. Luăm aici astea. Trebuie să ai răbdare în acest joc. Și sunt player. Suntem doar 3. Fain joc. Sper să vă placă. Și da, nu uitați să dați un like. Acum am mai la 3 like-uri poate mai scot un video cu acest joc. Dacă vă place. Și
telefon. Da. Și acum o să mă pun aici și o să dansez. Frigel ăsta și ne ducem la sen. Cât bani facem? De 25.000. Bine. Foarte bine. Și acum vom lua ăsta și ăsta la plot. Punem asta aici și ăsta aici. O să luăm ăsta și ăsta și atâta. Și băi, foarte bine jocul ăsta, dacă vouă nu va plăce, aia e. Mie îmi place și sper să-l jucați și voi. Dar mai facem un pic. Hai să facem Angela. Hai să vedem. 19k mi-au de asta. Și îl punem și cam asta este videoul. Și eu am fost Cătălin și nu uitați să dați... am uitat să mă prezint. Dar eu sunt Cătălin și eu am fost Cătălin. De câte ori am repetat Cătălin? Și nu știe să scrie în comentarii. Este șmecher. Deci eu am fost Cătălin și noi ne revedem pe data viitoare.